Bună ziua, dragi prieteni! Hristos a înviat și bine ne-am întâlnit după 3 ani de un pic de pauză nedorită, dar s-ar părea că ne-am văzut ieri alaltăieri și nu vă fac un compliment, sunteți la fel de tineri, de frumoși, de senini și sper, bucuroși că ne-am întâlnit și noi suntem cu sufletul în palmă în fața dumneavoastră și eu vă mulțumesc pentru sufletul cu care v-ați sacrificat o jumătate de zi de muncă și ați preferat să fiți alături de noi. O să vă spunem o scurtă poveste. Acum 4 ani am demarat împreună cu colega mea, lector universitar dr. Alina Stan, o cercetare în Ținutul Pădurenilor Hunedoara. Am avut motive obiective și motive subiective. Ca motive obiective am sesizat interesul cercetătorilor de acum mai bine de 100 de ani, interesul pentru această zonă, ceea ce ne-a dat de gândit în sensul bun al cuvântului, că trebuie să fie ceva special acolo. Mă refer la Bela Bartok, care a cules mai bine de 100 de ani, amănunte o să primiți de la colega mea. O altă echipă, la interval de 50 de ani, condusă de Emilia Comișel de la București, a făcut culegeri în zonă și analizând harta culegerilor, ne-am dat seama că există o grămadă și o serie de pete albe, folosesc termenul din descoperirile geografice, și atunci, cum spuneam împreună cu colega mea, am luat sat de sat, cătun de cătun, am făcut o cercetare exhaustivă și cu rezultate, aș putea zice, nu foarte bune, extraordinare. Spuneam, ăsta este motivul obiectiv, interesul profesional. Am avut și motive subiective, colega mea Alina fiind din partea locului, deci fiind din județul Hunedoara, fiind legată de acest teritoriu, Ținutul Pădurenilor, după cum o vedeți, fiind îmbrăcată cu un costum autentic pădurenesc, mai vechi de 100 de ani. Un alt motiv subiectiv, eu am fost foarte bun prieten și mi-a fost unul din cei mai apropiați colaboratori și colegi, mă refer la Drăgan Muntean, care, fără sfială, dacă aș fi în locul dumneavoastră, l-aș aplauda acum. Drăgan Muntean, care a fost un adevărat artist și a fost cel care a scos în ochii lumii acest teritoriu dialectal. Acest ținut al pădurenilor este primul care l-a promovat prin mijloacele mass media, a avut un respect deosebit pentru autenticitatea repertoriului și m-am gândit că este un gest de recunoaștere și recunoștință față de el. Mă gândesc să vă citesc finalitatea acestei cercetări, a fost realizarea acestei cărți și aș dori să vă citesc 2 paragrafe din introducere. Din cochetărie masculină mi-am lăsat ochelarii acasă. Am străbătut Ținutul Pădurenilor împreună cu colega mea Alina Stan, pas cu pas, sat de sat și cătun de cătun, căutând suflete de oameni. Treptat, fără să ne dăm seama, am intrat într-un univers aproape ireal. Sate așezate pe culmi de munți și dealuri, cred că pentru a fi mai aproape de cer, oameni calmi, senini, trăind modest, dar încrezători în ziua de mâine, zi pe care o poate da doar Dumnezeu, cântece nemai întâlnite în alte locuri,
obiceiuri ancestrale, precum colindatul și ritualurile funebre, practicate și acum, la început de mileniul 3, cu aceeași vigoare, cu același firesc și având convingerea că pot influența mersul vieții și curgerea timpului. Chipuri luminoase și costume atât de viu colorate, încât, văzându-le, îți vine involuntar să zâmbești, ca atunci când vezi un pui de om sau un câmp de flori. Și suflete, multe suflete frumoase. Finalitatea cercetării, cum spuneam, a fost editarea acestei cărți. Este un mijloc de recunoaștere a acestor valori și totodată o modalitate de restituire către marele public, către dumneavoastră. O rog pe colega mea, Alina Stan, să vă spună câteva cuvinte strict despre carte. Mulțumesc! Vă spun și eu bună ziua tuturor și mă bucur să fim astăzi aici împreună. Încerc să vă spun chiar în câteva cuvinte în ce a constat munca noastră de cercetare și ce veți găsi în această carte dacă doriți să o răsfoiți, să cântați ceva de aici sau să ascultați DVD-ul documentar care este atașat cărții. Ca să întregesc un pic informațiile date de domnul profesor, să știți că Ținutul Pădurenilor a fost o zonă de interes pentru foarte mulți cercetători, în primul rând înainte de Belo Bartók și cercetătorii din domeniul etnografic sau chiar tehnic. Foarte multe cărți au fost scrise la început sau chiar înainte de secolul 20. Dar din punct de vedere muzical, Belo Bartók a fost primul care s-a dus în 3 sate pădurenești și a cules peste 80 de melodii vocale și 120 de melodii instrumentale, ceea ce este foarte mult pentru 3 comunități de munte, nu cu oameni foarte mulți, și a însemnat deja un lucru extraordinar și un semn de alarmă și mai mult decât atât, Bartók a fost atât de impresionat de această muzică și de acești oameni, încât la 2 luni, pentru că el a fost în decembrie 1913 și în ianuarie 1914 și în martie, în 18 martie, a dus 2 fete din Cerbăl și un fluieraș, care aveau 15 și 16 ani, 3 tineri însoțiți de Apoldu din sat, i-au dus la Budapesta pentru câteva zile, pe banii dumnealui, i-a cazat și a ținut o conferință numai cu ei. Să știți că despre nicio altă zonă sau despre nici alți oameni dintr-o altă zonă nu am întâlnit să li se acorde o asemenea onoare și asta datorită calității muzicii din această zonă și calității oamenilor. După al doilea război mondial, o echipă de cercetători de la București, zic echipă că deja nu mai e vorba doar de muzicieni, a fost vorba de Emilia Comișel, Ovidiu Pârlea pe partea literară, Anca Ciortea pe partea coregrafică, au dorit și au reușit să facă o monografie completă a zonei, care din păcate nu a reușit să fie publicată, ci doar partea muzicală, și noi cunoaștem colecția Antologie folclorică din Ținutul Pădurenilor. Astfel am ajuns acum, în prezent, și noi studiind la clasă aceste melodii culese de Belo Bartók și Emilia Comișel, cum a spus și domnul profesor, am pornit și am cercetat toate așezările locuite. Spun lucrul acesta pentru că, din păcate, sunt sate care nu mai au locuitori, cum e satul Alun sau Runcu, unde nu am mai găsit oameni care să ne cânte. Dar, cu toate că este o zonă relativ restrânsă geografic, cum a spus și domnul profesor, 31 de sate, noi am găsit în 2017 336 de melodii. Credeți-mă, este un număr impresionant. În toată acea perioadă care noi am umblat în teren, domnul Rusalin Ișfononi, care este cercetător de la București, ne-a fost alături cu toate informațiile de care am avut nevoie și mai mult decât atât ne-a pus la dispoziție un material muzical cules de către dumnealui în anii 80,
când el a cercetat satele din Pădureni, pentru că el este deloc de acolo, din satul Dăbâca, și a reușit să publice, acum, cred că în 2006, sper să nu greșesc, spunem noi, cea mai amplă monografie a zonei, dar care nu conține partea muzicală. Și astfel, cu foarte multă generozitate, ne-a pus la dispoziție materialul cules de către dumnealui, care reprezintă 200 de melodii culese din 13 sate. Noi, mergând pe teren, și primarul din comuna Bătrâna, domnul Radu Herciu, ne-a dat o casetă înregistrată tot în anii 80, cu 20 de melodii, unde cântă și mama dumnealui, iar Bogdan Toma, la fel, ne-a pus la dispoziție înregistrări cu colinde realizate în 2016, împreună cu grupul de colindători din satul Dumbrava. Sper să nu vă fi plictisit, dar noi mulțumim tuturor oamenilor care ne-au pus la dispoziție aceste culegeri și le-am alăturat cercetării noastre realizate în teren. Astfel am adunat aproape 600 de melodii. Toate acestea au fost transcrise într-un sistem unitar, respectând particularitățile genului. Și mai mult decât atât, transcrierea literară a fost realizată respectând particularitățile graiului local. Această muncă a fost realizată de către prietena și colega noastră, cred că nu a putut să fie astăzi de față, Cosmina Timoce Mocanu, care este o expertă în acest domeniu și a adus un foarte mare plus acestei colecții. Următorul pas a fost analizarea și clasificarea materialului muzical și ordonarea lui pe genuri. Dacă veți deschide cartea, veți găsi cântece rituale și cântece ce aparțin repertoriului neocazional. Doar câteva cuvinte, să nu vă rețin mult. Să știți că repertoriul ritual este cel mai bine reprezentat în această zonă, chiar și acum în prezent, în 2017, pentru că acești oameni, chiar dacă sunt în vârstă, trecuți de 60, 70, 80 de ani, deci n-am găsit foarte mulți tineri în această zonă, dar ei încă mai cântă și mai practică ritualul la mormântare, din păcate, și colindatul se mai ține în satele unde se poate. Am găsit peste 60 de cântece rituale de mireasă, un tip arhaic găsit chiar și de Bortoc acum peste 100 de ani. Cântecele rituale funebre, peste 80 de melodii, cu pregătere cu tematica bradului. Este o temă arhaică, laică, care doar recent s-a îmbinat cu tot obiceiul creștin care se practică la înmormântare. De asemenea, 30 de bocete, o particularitate. Oamenii aceștia, chiar și bocetele, le cântă cu o voce puternică, cu o voce metalică, această interpretare fiind proprie doar cântecele rituale, cum ne veți auzi și pe noi, sau poate ați mai auzit vreodată cum cântă oamenii de la țară, cu o voce, cum ar veni, guturală și cu o tărie foarte, foarte mare. Vorbeam despre repertoriul ocazional și nu în ultimul rând colindele. În această carte găsiți aproape 200 de colinde adunate și care sunt ordonate conform sistemului elaborat de către doamna Iliana Senic. Și am ținut să-i spun numele astăzi pentru că ne este foarte dor de ea și mulțumim pentru tot ceea ce ne-a învățat în anii în care a fost lângă noi. Și veți mai găsi cântece din repertoriul neocazional, reprezentat cu pregătere de cântecul de stil vechi, adică aceste cântece doinite, care în alte zone se pot cânta individual, dar aici să știți că oamenii cântă în grup, cu aceeași emisie puternică. Găsim în toate informațiile despre zonă, se adunau foarte mult înșezători împreună și cântau, și când mergeau cu animalele, cântau împreună aceste cântece și chiar ei ne-au menționat, noi cântăm de când ne știm. Și să știți că ne-au impresionat cu vocile lor de excepție, nu un singur om, toți oamenii de aici au niște calități vocale de excepție, o memorie incredibilă, ne-au cântat 10 de melodii cu sute de versuri. Aproape că noi nu-i putem egala
sau să spunem că vă putem cânta 40 de melodii așa dintr-un foc. Este un lucru extraordinar. Mai mult decât atât, câteva cuvinte despre aceste melodii doinite. Au o ornamentație atât de complexă cum n-am mai găsit într-o nici altă zonă. Ornamente care pot fi regăsite nu numai de la cântec la cântec, ci de la strofă la strofă. Aproape că a trebuit să transcriem cântece în întregime ca să redăm absolut tot ceea ce ne-au cântat acești oameni. Și mai mult decât atât, în această zonă încă se cântă netemperat. Modalitate de interpretare ce se păstrează doar în zonele arhaice și lucru despre care noi doar am putut citi. Și aici am găsit acest fel de interpretare. Tot în cadrul acestui repertoriu neocazional, doar câteva cântece din stilul modern am găsit, ceea ce ne arată că acești oameni nu au primit influențe din alte zone și doar 2 cântece de joc, ceea ce iarăși ne spune că acești oameni la joc joacă și își păstrează cu sfințenie jocurile lor tradiționale. Noi și dăm dovadă că ne-am dus în Lelese acum 5 ani și am fost la o nedeie, și anume spic de grâu, de doi, ardeleană și brâu pădurenesc. Și câteva melodii instrumentale am avut din cercetarea lui Ișfononi și să știți că le găsiți aici publicate la sfârșitul colecției, tocmai pentru a le putea asculta, că sunt înregistrate într-o formă arhaică, cântate la fluier, iar jucătorii tropotesc atât de tare încât e un adevărat acompaniament ritmic. Asta găsiți în cartea aceasta. Ce mai doresc să adaug, cu toate că, în primul rând, câteva cuvinte despre ce a însemnat pentru noi cartea asta. Să știți că și culegerea în teren și toată munca care a urmat după aceea și a fost o muncă foarte, foarte grea, care am făcut-o zi de zi, ani de zile, ne-a crescut foarte mult, ne-a solicitat la maxim. Eu zic că ne-a perfecționat, ne-a făcut să dăm din noi ce avem mai bun, pentru că nici de unde n-am mai întâlnit un material de o asemenea complexitate și n-am fost singuri împreună cu domnul profesor, ne-au ajutat și colegii noștri care ne sunt alături de ani buni. Și vreau să mulțumesc tuturor în mod special și le spun acum numele aici. Tehnoredactarea în Sibelius a fost realizată de către Delia și Dionisie Iremie Stoian. Vă rog să-i aplaudăm. Și sunt de față. Andra Pătraș, Ciprian Miscan și nu în ultimul rând, ca această carte să arate așa de frumos, a fost munca și tot sufletul pus de către doamna Monica Hriscu. Și numai un singur gând, dacă poate să meargă puterea sufletului și a gândului peste dealuri și voi, vreau să le mulțumesc oamenilor din Pădureni care ne-au primit în casele lor și ne-au cântat toate aceste melodii, pentru că pentru noi, mă iertați, sunt emoționată, pentru noi a însemnat un crâmpei din sufletul lor. Și le mulțumesc. Și dumneavoastră vă mulțumesc. Cu toate că am vorbit mult, dar este, să știți, o carte este ca și un copil. Îți vine să vorbești numai despre el când te întâlnești și vreau să fac o precizare. S-a folosit destul de des termenul am fost și am cules. Am fost și am cules. Termenul pare mai degrabă împrumutat din legumicultură, pomicultură, viticultură. Ca să înțelegeți ce înseamnă culegere din teren, nu are nimic cu componenta agricolă. Să nu credeți că mergem într-o localitate, culegem cei copt, ni le punem în sacoșe și am plecat acasă. Lucrurile se găsesc extrem de greu. A reuși să determin un om de 85 de ani să-ți spună ce știe și ce are pe suflet
este o știință și o artă. Am făcut odată o comparație referindu-mă la colindă, că am găsit colinda, mă refer acum nu numai la Ținutul Pădurenilor, în ipostaze diferite, în majoritatea satelor, ca un jăratec care mocnește și acoperit cu un strat gros de cenușă. Arta este să dai cenușa la o parte, cenușa uitării, să-l stimulezi pe interlocutor, să-i câștigi încrederea și de acolo încolo începe culegerea. Munca noastră se aseamănă mai degrabă cu munca arheologilor, adică este o muncă de restaurare și dorința noastră, inclusiv prin evenimentul de astăzi, este de a încerca să restaurăm atmosfera sonoră a satului tradițional românesc de acum câteva sute de ani. Înainte de a trece la o altă formă de restituire, cum spuneam, a edita o carte cu un repertoriu, este o restituire și o recunoștință atât față de cei de la care am cules, cât și de la toți cei dornici să cunoască ce înseamnă sufletul românesc din Ținutul Pădurenilor. O altă formă de restituire este ceea ce se va întâmpla acum prin intermediul ansamblului Icoane. O să vă spun înainte de asta încă un gând. Echipa cu care am fost în Ținutul Pădurenilor a fost formată, o iau în ordinea, din mine, din Alina și din prietenul nostru, Bogdan Toma, pe care dumneavoastră îl cunoașteți doar prin intermediul mijloacelor mass media, dar care a fost cu noi pas cu pas și cătun de cătun și a fost una din cheile de descifrare a sufletelor oamenilor locului. Am ajuns la concluzia că am fost în 32 de sate și el acolo e neam cu toată lumea. Efectiv, n-are cu mătră, văr, bunici și așa, fapt pentru care îi mulțumim că a făcut parte din echipă, o să ne întâlnim cu el în altă postură un pic mai târziu. Încerc să trecem la fapte. Majoritatea dintre dumneavoastră ați mai participat la activitățile noastre. Esența am spus-o. Vrem să ascultați o muzică ce exista în satul românesc acum câteva sute de ani. O să ascultați cântece rituale, o să ascultați cântece de stil vechi, cum lămurea Alina înainte, deci cântece doinite, precizând toată admirația pentru tinerii mei colegi din anul 1, anul 2, care au reușit să pătrundă în acest univers și să cânte cântece doinite din Pădureni, care nu sunt ușoare deloc. Piatra de încercare pentru orice cântăreț sunt cântecele doinite. Eu o să încerc să vă mijlocesc parcursul artistic care urmează și începem, noi spuneam că genericul sub care desfășurăm concertele este praguri. Praguri înseamnă evenimentele importante, trecerea dintr-o stare în alta. Prima dată ne oprim la obiceiul de nuntă. O să ascultăm un cântec ritual de nuntă. Că voi sânge
Toate cântecele care o să le ascultați sunt culese de către noi din Ținutul Pădurenilor, deci fac parte din această carte. Și invit în fața dumneavoastră pe Ioana Gavrilă, din Brad, Hunedoara, și pe Bogdan Găbudean, din Gherla. Precizez localitățile ca să vedeți că un student din Gherla reușește să cânte și să înțeleagă stilul interpretării din Ținutul Pădurenilor. Duce soare la sfințit, duce soare la sfințit, că de când ai răsărit, parcă mi s-o și urât. Duce soare după deal, duce soare după deal, că de-azi dimineață-i un an, că de-azi dimineață-i un an, că de luni dimineața până sâmbătă seara, tot-n brazda altuia, tot-n brazda altuia. Vai de mine am însărat, mă, vai de mine am însărat, mă, și oamenii s-o reculcat, mă. Pida eu unde m-oi culca, mă, că porțile stă-te închisă și lămpile stă-te stânsă. Pi numai la mândruța-n vale, numai la mândruța-n vale, este un pic de luminare. Tot legat de repertoriul nunții, o să ascultăm încă 2 cântece rituale de mireasă și 2 interpreți, Ana Anuțoiu din Hunedoara și Cosmin Cotârlă din Mureș. Oh
Țarcă neagră din părău, țarcă neagră din părău, mă, să te lași de bagea meu. Pădure-n frunză-tă bine, să nu mă spui cătănie mea, că mă bac o bagea-n tine. Lasă-mă spui, e frunza, mă, că ea neoță nu tombra, mă, că m-am iubit cu o bagea, mă. Inimă de putregaiu, inimă de putregaiu, ai n-amon cu țăt să te taiu, ca să-ți spui ce boală aiu. Inimă putregănoasă, inimă putregănoasă, ai ce să-ți fac să fii voioasă, ce să-ți fac să fii voioasă. Trandafirul coromesc, trandafirul coromesc.
Vorbeam înainte despre praguri. Unul din pragurile trecerii omului prin viață este cătănia, momentul plecării în armată. Din fericire, și sperăm să rămână tot așa, la noi nu mai este de actualitate, dar pe vremuri, când se făcea armata la Împăratul, armata dura 3, 4, 5 sau nu se știa câți ani. Deci era un moment dramatic, un moment de rupere din familie. O să ascultăm 2 cântece de cătănie și intercalate, 2 colegi tineri interpreți, Grațiela Blaga din Alba, zona Alba, și Roxana Stângă din Hunedoara. Cântă cocosul spăvie, cântă cocosul spăvie. Ei, hai, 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 mă, cânte că nu-mi cântă mie. Cânta pe cânta pe corarul lui. Ei, hai, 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 mă, cânta pe corarul lui. Să-și abată oielele, să-și abată cernească hainele, să-și cernească hainele. Ei, hai, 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 mă, pă când măr cătanelele, să-și cernească poștelele, să-și cernească poștelele. Ei, hai, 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 mă, pă când veni răgotelele. Vină Badio șezătoare, vină Badio șezătoare. Ei, că-mi-s gata ca și o floare, că-mi-s gata ca și o floare. Firi-ai tu să fii de bade, firi-ai tu să fii de bade. Ei, și bătaie să
Ce bătaie să cade Că trecuși de-alu cu mine Că trecuși de-alu cu mine Ei, nu pot să-și mâna pe mine Nu pot să-și mâna pe mine Dar nici eu n-am așteptat-o Dar nici eu n-am așteptat-o Ei, nu m-am tic de sărutat-o Nu m-am tic de sărutat-o Soare cruce la miazmă Soare cruce la miazmă N-ai văzut pe badeazmă Și dacă l-oi fi văzut, Și dacă l-oi fi văzut, Tot nu-ți l-am cunoscut, Parul lui din fir în fir, Parul lui din fir în fir, Gura lui de trandafir, Parul lui din nață, Parul lui din nață, Gura lui de iarbă creață. Astăzi, mâine, eu mă duc cu. Astăzi, mâine, eu mă duc cu. Ai și nu, dorule, numai. Maica rămâne plângându-o. Maica rămâne plângându-o. Ai și nu, dorule, și plângă și suspinându, și plângă și suspinându, ai și nu, dorule, numai. Taci, maică, și fii voioasă, taci, maică, și fii voioasă, ai și nu, dorule, numai. Că eu-i găsit țara
în pace. Că-i găse țara în pace, ai și nodorule numai. Eu înapoi ar moi întoarce, ai și nodorule numai. Aș dori să vă spun câteva cuvinte referitoare la formula instrumentală care este prezentă alături de noi, alcătuită în exclusivitate din absolvența Academiei de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca, 3 adevărați maestri la contrabas Nelu Baciu, la braci Laurențiu Țiple și la vioară maestrul și profesor asociat la Academia de Muzică. Mie îmi place să subliniez de câte ori mi se dă ocazia, îl consider vioara numărul 1 în folclorul românesc în momentul de față, Ovidiu Barteș. Este o formulă tradițională, trio transilvan, și o să ascultăm o suită de piese din Câmpia Transilvaniei. Îmi cer scuze, am eu fixațiile mele din Ținutul Pădurenilor, doar v-am promis că tot repertoriul este din carte. Mulțumesc!
Vorbind de praguri, poate cea mai mare trecere a omului prin viață este trecerea spre o altă lume probabil mai bună. În Ținutul Pădurenilor, repertoriul funebru este foarte, foarte bine reprezentat. Există cântece rituale de înmormântare diferite de la sat la sat, distanțe de 5 km între două sate și au cântece diferite, deci foarte mare varietate. Obiceiul se practică încă după percepte străvechi. Mă puneam în situația dumneavoastră, poate vă întrebați, păi ce concert, ce spectacol e ăsta, ne cântă Ovidiu Barteș la vioară, ne ridică în cer și venim cu repertoriul funebru. Am mai explicat eu, este o treabă absolut firească și în comunitatea sătească, nu a rare ori, la un capăt de sat cineva își plânge o persoană dragă pierdută și la alt capăt de sat se bucură de întemeierea unei familii sau de venirea unei ființe pe lume. Așa că ne încadrăm și noi în firescul vieții și o să ascultăm un cântec ritual funebru.
Vreau să mai fac o precizare. Deci, tema este Cântecul Bradului. La fecior tânăr care murea, se aducea un brad din pădure. În unele părți, înălțimea bradului în metri trebuia să fie de vârsta lui și se punea în cimitir la capăt. Este o alegorie, în fond, o poveste a bradului de la luarea lui din pădure și până acasă. Vreau să precizez, se cântă de către grup de femei și cântecul poate dura și o jumătate de oră. Sunt 10 de strofe și însoțește bradul de la intrarea din sat și până la, în pas ceremonios rar. Noi am adus doar așa un eșantion ca să vă dați seama de dramatismul cântecului și de frumusețea melodică pe de altă parte. Povestea colega mea Alina despre cântecele de stil vechi, cântecele doinite, foarte des întâlnite în pădureni și spre deosebire de alte zone, cântate nu numai individual, deci interpretare solistică, să spunem așa, ci cântate și de grup de fete sau grup de femei. Asta se întâmpla în principal în șezători. Și o să ascultăm deocamdată, că vreau să mai vin cu o precizare, un cântec de șezătoare și două colege interprete individuale, Bianca Șușman din Alba și Nicoleta Hădărean din Turda. Că
crească iarbă cât de înaltă. Am eu pișor n-o mai calcă. Cine m-aude cântându, cine m-aude cântându, floare albă galbană, trandafir măleagă-nă mai. Ăla nu știe că plângu, ăla nu știe că plângu. Floare albă galbană, trandafir măleagă-nă mai. Lacrămile din ochi pică, năcazupă min mă mâncă. Floare albă galbană, trandafir măleagă-nă mai. O să vă rețin atenția câteva momente cu o poveste. Înainte de a demara cercetarea în Ținutul Pădurenilor, bineînțeles că am studiat colecțiile realizate până acum și am găsit în culegerile lui Bela Bartok câteva zeci de melodii cântate la cimpoi. În momentul în care ne-am dus în teritoriu, ne-am interesat peste tot unde mai este un cimpoieș. Nu mai este niciun interpret la cimpoi. Dacă cineva mai știe să construiască, nu mai știe nimeni să construiască, dar ce am dobândit ca informație, certitudine, în satele pădurenești, și nu numai în satele pădurenești, în Transilvania, în principiu în Transilvania de Sud, acum câteva sute de ani, orice eveniment important, nuntă, botez, joc, petrecere, era susținută de două tipuri de instrumente, fluier sau cimpoi. Și noi am rămas surprinși, cimpoi la noi, da. Mergând cu, în ghilimele, cercetările noastre, mai în amănunt, am aflat că la Academia de Muzică Liszt din Budapesta există o clasă de cimpoi și au un maestru specializat în cimpoi. Am luat legătura cu domnia sa și ne-am interesat bine și ce cântați. Păi cum ce cântăm? Cântece culese de Bela Bartok din Ținutul Pădurenilor. Și atunci am zis că este o obligație de suflet a noastră
să încercăm și noi să ne preluăm acest repertoriu. L-am invitat pe maestru de 2 ori în Academia de Muzică, câteva zile de fiecare dată. Câțiva studenți și-au arătat interesul și spre marea lui laudă și tot respectul meu, colegul nostru, Alex Cozaciuc, a reușit să dobândească meșteșugul acestui instrument. Suntem nu foarte avansați, dar suficient cât să putem să ne bucurăm de piesele din Pădureni și sperăm să ajungem la performanță. În momentul următor o să ascultați un cântec de șezătoare în combinație cu cimpoiul și un joc pădurenesc interpretat la cimpoi de către Alex Cozaciuc din colecția Bela Bartok. Ceto
Într-adevăr, merită toate aplauzele noastre. Cimpoiul este un instrument arhaic și dificil de strunit. Încă o dată îl aplaudăm pe Alex Cozaciuc, colegul nostru, pentru efortul făcut și pentru măestria dobândită. Mulțumim, Alex! În peregrinările noastre prin Ținutul Pădurenilor am întâlnit un personaj cu caracter de unicat. Nu e o laudă ceea ce vă spun, dar eu bat terenul, deci am făcut cercetări în teren începând cu anii 1980 și încă nu am întâlnit o persoană similară. Am întâlnit tot felul de oameni talentați, valoroși și așa mai departe. Am întâlnit-o în Pădureni, în satul Cerișor și satul spuneam, în Pădureni localitățile sunt pe vârful culmilor așezate, nu pe văi cum suntem obișnuiți. În satul Cerișor am întâlnit-o pe Nana Cosana, care la cei 89 de ani, doar faptul că nu suportă să călătorească cu mașina, acest fapt a împiedicat-o să fie aici lângă noi. Dar nu puteam să nu pomenesc fundația noastră, Fundația Culturală Terra Armonia, care susține ansamblul Icoane. I-a făcut un dosar anul trecut, l-am înaintat Ministerului Culturii și Nana Cosana a dobândit titlul de tezaur uman viu. Se acordă câtorva persoane din țară. Gândindu-mă la Nana Cosana și va trebui să-i și raportez ceea ce s-a întâmplat, păcat că nu puteți să o cunoașteți, poate o să vină un moment mai bun. Deci va trebui să-i povestesc ce s-a întâmplat și gândindu-mă la ea, o să încerc să cânt prima cântare care am auzit-o de la ea și cu care m-a impresionat. Am zis prima cântare deoarece am cules de la Nana Cosana câte piese? 40 de piese, 40 de cântări. Hai duce-m-aș, Doamne, noaptea mă, hai duce-m-aș, Doamne, noaptea mă, hai să mă întâlnesc cu moartea mă, să vedem nu m-o mânca. Hei, dadișe, să nu mă mânșe, hei, dadișe, să nu mă mânșe, că pe mine carnea dulce, că pe mine-i carnea dulce. Carnea-i dulce ca păpui, mă, carnea-i dulce ca păpui, mă. Fosta-mi eu dracui și cui, mă, și acum nu-ți mai nimărui. Că omul dacă îmbătrânește, ai nimărui nu-i trebuiește. Ai duce-m-aș, Doamne, noaptea mă. Vă mulțumesc și mulțumesc Nanei Cosana. Cum v-am spus, am avut o echipă unită în cercetarea făcută în Ținutul Pădurenilor, pionul de bază local care ne-a îndrumat, ne-a condus, ne-a mai și omenit pe unde s-a potrivit, a fost Bogdan Toma. Îl invit pe Bogdan Toma în fața dumneavoastră. Eu îl consider, după Drăgan Muntean,
pentru faptul că Drăgan Muntean a plecat, cel mai reprezentativ interpret și îi respect în primul rând atitudinea față de folclor și tot în primul rând curățenia repertoriului și nu în ultimul rând frumusețea sufletească. Mă mândresc că suntem colegi și prieteni. Și o să-l rog să se exprime cum știe el mai bine. Hristos a înviat. Mulțumesc domnului profesor. Cred că merge acum. Mulțumesc domnului profesor Ioan Bocșa pentru invitație și mulțumesc că și-a dedicat timp pentru a străbate Ținutul Pădurenilor, pentru a vă prezenta dumneavoastră aceste comori folclorice. Și ca pădurean îi mulțumesc dumnealui și domnișoarei Alina Stan pentru că au ajutat pădurenii să nu moară cântecul lor, pentru că acum sunt în acea carte pentru totdeauna. Vă mulțumesc și eu, în numele meu și al pădurenilor, mă închin în fața dumneavoastră. Mulțumesc! Mulțumesc! Mi-ar fi plăcut să vorbesc mai mult, dar trebuie să recunosc că nu sunt un as în ale vorbitului și prefer să-mi exprim sentimentele încărcate de emoție prin cântec. La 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 Vai ce mi-am însărat-o, vai ce mi-am însărat-o. Să-l gesatul mândrile mi s-or după porți ori pus bulvaniu, nu pot trece dușmaniu. Ce răle n-am făcut-o, am iubit pășineam vrut-o. Nici de-acum noi mai face și
Și-o iubi pe cine-mi place. Și-o iubi pe cine-mi place. La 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 la. Cine trece Valea Mare, cine trece Valea Mare, mândruța cu flori pe poale. Firea-i tu mândră să fii, mă, firea-i tu mândră să fii, mă. N-ai vrut, drăguță, să fii, mă. Ești drăguță la birău, mă, ești drăguță la birău, mă, că ți-o dat un cișcineu, mă. Cișcineu cu roace mari, mă, cișcineu cu roace mari, mă. Ești drăguță la jedari, mă. Să fii mândră sănătoasă, să fii mândră sănătoasă, dar nici când nu-i fi voioasă. Că dragostea-i lucru greu, mă, că dragostea-i lucru greu, mă. N-o cumperi cu un cișcineu, mă. N-o cumperi cu un cișcineu, mă. Jocul pădureană, la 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 la. Nu mai crește iar bunană, la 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 la. Unde joacă pădurenii, la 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 la. Nu crezi vara buruienii, la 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 la. Ui, ha, mă, ai, ha. Gesta joc n-am mai jucat, la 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 la. Ce când mama m-a băiat, la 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 la. M-a băiat în pădușe, la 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 la. Să dau apă la viței, la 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 la. Hai la viței și la vițele, cu lelița după ele. Ui, ha, mă, ha, ha. Hai la brâu, la brâu, la brâu, la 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 la. Și la se rage greu, la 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 la. Și la brâu și la curea, mă, la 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 la. Și la mândra dacă o vrea, la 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 la.
ce focul păpuc, la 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 la, că mă mâni și ce rup, la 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 la, nici aici nu ce lasă, la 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 la, numai ce dau pe vinar, la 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 la, și-i rămâne în obiele, la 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 la, îi rupe că-stă geamele, la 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 la. Mulțumim încă o dată și să știi că nu doar eu, toată lumea de față și nu numai cei de față care te cunosc și din alte împrejurări, te considerăm și ești de drept membru de onoare al ansamblului de muzică tradițională românească Icoane. Am încheiat o parte din întâlnirea noastră de astăzi și vă rog să-mi permiteți să le mulțumesc tinerilor mei colegi, fiindcă știu foarte bine ce efort au făcut, ca după o întrerupere de 2 ani și întâlniri față în față doar în ultimele o lună jumate, cred că, au ajuns la această performanță artistică. De asemenea, merită să mulțumim mamei noastre, Academia Națională de Muzică Gheorghe Dima, care ne-a susținut prin proiectul instituțional Dima Folk Music, să mulțumim Consiliului Local și Primăriei Municipiului Cluj-Napoca și, nu în ultimul rând, dacă ați citit pe afiș în partea de jos, dreapta, spuneam sponsor, protocol, prietenii. Aș vrea să nominalizez câțiva prieteni, sper să nu fac gafa să uit vreo unul, dar chiar dacă îl uit, prietenii de asta ați făcut, să ne ierte greșeli, nu să ne laude. Vreau să-i mulțumesc lui Florin Dănoaie, vreau să-i mulțumesc lui Lucian Giurgiuman, am emoții. Vreau să-i mulțumesc lui Vasile Mureșan, vreau pentru tot sprijinul, vreau să-i mulțumesc lui Viorel Bunea, care este capo di tutti capi a ceea ce se va întâmpla imediat,
și vreau să-i mulțumesc prietenului meu, Raț Ciobo, pentru intenția care o are de a ne ajuta. Vă rog, dacă tot v-ați sacrificat din timpul dumneavoastră, îți mulțumesc că mă sprijin și ești alături de mine când am emoții, deci vă rog să nu plecați fără să treceți prin partea dreaptă. Sunt produse bio, mai mult decât bio, cum spun, aduse de către prieteni. Vă spun așa o paranteză, eu i-am dat telefonul lui Bogdan Toma: Bogdane, crezi că poți veni, avem recitalul și nu putem aduce ansamblurile de dansatori din anumite motive, dar ne-am bucurat dacă ai fi reprezentativ. O zi, vai, cu mare drag și așa, și după 2 zile îmi dă un telefon. M-a înghețat inima mine, zic, sigur îmi spune că nu mai poate veni. Care e problema, Bogdane? Vreau să vă cer permisiunea pentru ceva. Ce? Pot să aduc niște plăcinte? L-am întrebat, depinde câte, și am făcut un calcul și am zis, da, pentru toată lumea, deci o categorie de plăcinte, să știți că ați făcut de soacra lui Bogdan Toma și îi mulțumim încă o dată. Vă așteptăm cu tot sufletul în partea dreaptă sus și sperăm să ne simțim la fel de bine. Vă mulțumim că v-ați alăturat sufletele evenimentului nostru. Să ne vedem sănătoși și cât de curând. Mulțumesc.